54 de tineri și-au pierdut viața într-un incendiu care nu a iertat aproape nimic. Zeci de mii de români au ieșit în stradă să-și strige nemulțumirile. Caracteristicile celor din stradă care au ieșit să-și strige nemulțumirile, dincolo de ce au ilustrat televiziunile din România, sunt comune cu cele ale celor care au murit în incendiul de la Clubul Colectiv. Dezbatem ceea ce s-a întâmplat în tragica noapte la Clubul Colectiv din București, dar și mișcarea de stradă sau strada, așa cum generic a fost intitulată de către mass media, de către politicieni, în această seară la o nouă ediție Timpul să vorbim, alături de profesorul Mugur Burcescu. Bună seara! Bună seara, vă mulțumesc, domnule profesor, pentru că ați acceptat să veniți în platoul Timpul să vorbim pentru prima dată într-o emisiune pe care eu o moderez și mărturisesc că sunt onorată. Și nu în ultimul rând, Anca Lăceanu, elev la Colegiul Național Ion Maiorescu, ultimul an. Da. Un elev excepțional și o confirmă domnul profesor care este și diriginte, da. Nu-i așa? Da. Așa că sunt într-o companie selectă astă seară. Și vreau să dezbatem evenimentele care au marcat ultima perioadă din perspectiva dascălului, dar și din perspectiva unui tânăr de 18 ani cu înaltă pregătire, da? Până la 18 ani. Pentru că știți cum e? Chiar dacă ceva îl recomandă pe copil, chiar dacă are abilități, poate nu și le poate dezvolta așa cum trebuie într-un sistem viciat, dacă mă întrebați pe mine, domnule profesor. Și vreau să vă întreb deopotrivă pe amândoi, cum, ce ați simțit atunci când ați aflat despre ce s-a întâmplat în Clubul Colectiv? Și care a fost primul gând? Ce zici? Ce făceai? Tu? Cum ai aflat, Anca? Păi a fost îngrozitor, pentru că tocmai deschisesem televizorul și a apăruse o știre mare pe tot ecranul, că a fost o explozie inițial într-un club din București și sora mea, locuind în București, m-am panicat inițial, mai ales că știam că urma să fie într-un club în seara aia. Bineînțeles că am sunat-o imediat și a fost ok, din fericire. Și asta s-a întâmplat chiar pe 30, când s-a produs tragedia. Și nici nu mi-am dat seama inițial de ce nenorocire a fost, de fapt. Cred că abia ziua următoare și-a dat seama toată lumea de ce s-a întâmplat cu adevărat acolo. E inutil să zici, da, e îngrozitor. Ce poți să simți? E atâta frustrare și neputință și tristețe încât nu se poate discuta. Cum ați perceput dumneavoastră, domnule profesor? Nu știu, sunteți un, știe toată lumea, sunteți un profesor foarte, foarte iubit. Și foarte apropiat de tineri și sunteți tată. Da, și ambele mele fiice sunt în București și vă dați seama că oricare dintre ele ar fi putut fi într-un club și exact cum zice Anca, eu am aflat a doua zi dimineața, pe la ora 10, atunci am deschis televizorul și mă uitam și nu venea să cred. La început n-am realizat ce se întâmplă, tot așa am crezut, zic, a fost vreo explozie de gaze. Fără, pe măsură ce păreau scenele alea înfiorătoare, pur și simplu nu mai puteam să vorbesc, adică eu chiar am avut două zile în care am deschis televizorul, m-am așezat pe covor și mă uitam în gol, așa, deci nu știu la ce mă uitam, deci mie nu mi-a venit să cred. Și ce pot să spun, ce să simți? În afară de o milă imensă și de o disperare că s-a putut întâmpla așa ceva, am avut, în toată nebunia asta, am avut noroc că n-am aflat de seara, pentru că ar fi fost un dezastru. Gândiți-vă că și eu la fel, credeam că fetele mele sunt petrec Halloween-ul sau așa într-un club. Din fericire niciuna dintre ele în seara n-a fost într-un asemenea club, și dar oricând ar fi putut. Oricum sunt multe de discutat aici.
dacă avem timp în emisiune, deocamdată m-ați întrebat, asta am simțit și chiar și multă revoltă. Da, știu, este multă revoltă. O întrebare stupidă pe care jurnaliștii o adresează. Dar știți de ce v-am... Adică ce puteai să simți? Știți de ce v-am întrebat? Pentru că sunt oameni care au simțit altfel. Și am fost șocată să văd asta. Asta a fost șocul meu principal. Un jurnalist a scris pe Facebook, pentru că au murit 30 de oameni, trebuie să cadă un guvern. Domnule, un jurnalist din Giurgiu. Bolnav psihic, indiferent cine, aș vrea și eu să-l cunosc. Dar repetește, n-am să-i dau numele. Nu contează, sunt oameni bolnavi psihic, oameni pe care politica i-a transformat în niște monștri. Atunci când politica te transformă în niște monștri, politica trebuie să tacă. Și o să facem legătura cu ceea ce vă spune strada imediat după ce s-a întâmplat. Dar în afară de chestia asta, că mi-ați ridicat mingea la fileu, sunt cuvinte care pot să omoare. Eu când am auzit câteva reacții, am simțit că mi s-a întâmplat mie lucrul ăsta și că cineva mă calcă în picioare după ce am murit și mă strivește și mă face una cu pământul. Și aici eu nu pot să nu fiu vehement. Când un derbedeu pușcăriaș de drept comun ca Gigi Becali vine și spune, fetele mele n-ar fi fost niciodată într-o asemenea discotecă, într-o asemenea... Hey, nu mai spuneți noi, așa. Lăsați-mă să termin. Nu mai spuneți A spus asta. Sunt niște chestii foarte grave. Bine, este... Stați, numai puțin. E o chestie de exprimare. Știți că nu e chestie de exprimare. Da, n-ar fi fost. E o gândire la lui. Așa a gândit în momentul ăla cu microfonul. Atunci nu trebuie să gândești. Acolo nu există. Dar să știți că este printre puțini care... Nu mă interesează. Poate să cheltuie toți banii până la ultimul pentru ce urmează. Pentru chestia asta... Aveți așteptări totuși prea mari. Păi, într-adevăr, de la un oier, de la un oier cu trei clase primare, am niște așteptări prea mari. Dar nu e vorba de el. E vorba despre copiii lui care poate ar fi putut să fie într-o asemenea discotecă. Și mai am o precizare de făcut. Poate n-ar fi putut să fie într-o asemenea discotecă. Știți de ce? Pentru că la educația pe care le-a dat-o, poate l-ar fi preferat pe Ghiță Ciobanu să cânte dă-n fluierul piciorului. Pentru că rock-ul nu-l ascultă idioții. Idioții ascultă manele, nu rock. Rocul îl ascultă niște elite sau niște elite în curs de formare. Cum asociați? Cum simplu? Ce oameni au murit acolo? Cum comentați asocierea rocului sau fanilor muzicii rock cu sataniștii, domnule? Este o idioțenie pe care și oamenii ai bisericii au spus-o și eu pentru mine. Asemenea, indivizii ar fi trebuit excomunicați. Pentru că să vă spun ce mare greșeală fac ei. Ei care sunt purtători ai credinței fac un deserviciu credinței și bisericii îngrozitor. Deci vine un psihopat în sutană. Apropo, îmi pare rău. În romanul meu există un capitol care se numește Derbedei în sutană. Deci, parcă e premonitor. Romanul a purtat cu 3 ani. Ei n-au nicio legătură cu preotul adevărat și n-au legătură nici cu învățătura creștină. Stați puțin, să nu generalizăm. Nu generalizăm, a spus unul singur. Da. Vine și spune, au murit pentru că nu i-a mai suportat Dumnezeu. Adică tu, preot... Așa este, a spus-o în altă față bisericească. Bun, deci tu, preot, admiți că Dumnezeu este un psihopat, un piroman și un sadic care dă foc unor tineri care n-au nicio vină. Și îngăduie să deci se întâmple. Deci tu subminezi credința într-un mod radical. Tu, de fapt, aduci un deserviciu imens bisericii și ideii de credință, pentru că ideea fundamentală a credinței este mila și iertarea. În asta constă diferența dintre religia cristică și religiile păgâne. Este prima religie care a introdus iertarea, mila și iubirea ca elemente fundamentale, iar tu vii și spui și, bun, atunci ce sens mai are ca eu să cred într-o divinitate piromană și psihopată? Deci aia vreau să spun și de aia l-am băgat și pe Becali în ecuație. Oamenii ăștia fac un deserviciu imens credinței, pentru că ei nu se comportă, n-au nicio legătură cu creștinismul. Culmea, deci ei spun că Dumnezeu a vrut să se întâmple asta, iar eu care nu sunt purtătorul credinței ca ei, nu mă erigez, spun, nu e adevărat, Dumnezeu n-a avut nicio legătură cu ce s-a întâmplat acolo. Este un mecanism absurd care a acționat și care a prins în mrejele lui niște tineri absolut nevinovați și care n-au nicio legătură nici cu satanism, nici au legătură cu bunul gust și cu un anumit nivel intelectual, pentru că, repet, nu oricine ascultă rog. Iată. Acum mutăm mingea către Anca. Anca, ce muzică asculți tu? Bineînțeles că ascult și rock și nu l-ascult. Și cânti. Da,
Și ai avut o formație. Am avut, încă mai am. Cum se cheamă formația? Da, n-avem un nume, pentru că mai mult cântăm ca să ne simțim noi bine, nu e ceva de viitor sau niște planuri. Îți place? Normal, ne simțim bine. Păi aș vrea să le spun telespectatorilor noștri că Anca iubește rock-ul și ascultă muzică rock și Anca este un copil de excepție. Ca mulți alții, mă rog, dacă ne referim la excepții, pentru nu că sunt satanistă. Vrea... Și nu ești satanistă, da. Dar asta... de-aia lucruri niciun satanist. Da, nu, nici eu. Ăștia sunt în creierii. Nu, nici eu. De fapt, vreau sunt în mintea unor oameni care n-au creier, propriu zis. Deci au un vid. Aș vrea să vorbim puțin despre Anca. Vă este și elevă, cu atât mai mult. Este în clasa 12. În clasa a 12-a și aș vrea să discutăm puțin despre performanțele Ancăi. Pentru că Anca nu doar că a terminat școala generală cu media 10, nu doar că a avut, spun doar că, nu că ar fi puțin, dar... ai terminat cu cea mai mare medie, clasa a 9-a, din clasă a 9-a, a 10-a, a 11-a, greșesc? Nu, nu. Eu sper să iasă șefă de promoție, dar nu știu cum va fi, dar oricum, până la urmă, nu asta contează, contează... Îi țin pumnii. Alte Anca, lucruri. Pentru ce te pregătești tu acum? Ce drum ți-ai ales? Încerc. Nu spun că o să fac, eu încerc. Încerc să ajung să studiez medicină în Anglia. Dacă iată, n-o să... până aici. Pentru că te-ai hotărât, da? Și am să te întreb și de ce. Și trebuie să-mi răspunzi. Ce etape ai parcurs până ai luat până să îndrăznești, da, să te gândești acolo? Cât ai muncit? În primul rând că mi-a trebuit foarte mult curaj să mă gândesc măcar la asta. Așa? Și nici acum nu cred că am curajul ăla, pentru că n-am convingerea că o să reușesc să intru. Dar, efectiv, am aruncat cu capul înainte. Iar de pregătirea teoretică, normal, e foarte mult de muncă. E foarte mult de muncă, doar că telespectatorii noștri nu știu despre acele examene, despre bacalaureatul american. Da, despre... Vreau să ne spui puțin despre examenele prin care tu ai trecut și cum ai trecut, pentru că eu știu, dar aș vrea să afle... De exemplu, fiica mea care ne urmărește în momentul ăsta, ești exemplu pentru orice tânăr și greșesc cu ceva, domnule profesor, este un exemplu și este o tânără care ascultă rock. Iată, se îmbină foarte bine una cu cealaltă, dar vreau să ne spui, pentru că sunt niște realizări pentru un tânăr de 18 ani, de clasa 12, că da, puteai să 18. Ai 17. Da. Pentru Anglia până acum am dat 5 examene. Mai am unul în decembrie și în cel mai bun caz, dacă o să mă cheme facultățile, o să am și interviu pe undeva prin primăvară. Cele 5 examene? Primul Cele examen. 5 examene. Primul a fost în august, se numește UK CAT și e... la fel cum ar fi examenul de admitere la noi, în sensul că dacă nu iei punctajul cerut de facultate la examenele alea, degeaba iei tu la celelalte examene un scor minunat, nici nu ți-a în considerare. Nu-i interesează. Apoi am avut un examen de limbă, IELTS-ul l-am dat, prin septembrie. Un examen de limbă unde ai obținut? Obținut 8, nota generală din 9, la general. E media între 4 probe. Știu că la unul din examene ai avut cea mai bună medie din țară. Da, la UK CAT ăsta, primul de care vă ziceam. Da, și mie nu mi-ai spus. Încă nu știu 100%, pentru că încă se mai dă, dar până acum... A, până acum, da. Este, observați, nu? Da. Cât de matură și modestă și... Toate că n-ar trebui să fii modestă. Mulțumesc. Da. UK CAT-ul... de care mă temeam foarte mult, pentru că e un stil cu totul diferit de stilul în care am fost eu învățată să învăț până acum. Adică e vorba de probleme făcute sub presiune foarte mare de timp, la modul probleme de matematică rezolvate în 20 de secunde. Cu tot cu citit cerință, rezolvat, găsit răspuns corect. În orice caz. În limba engleză. Da, totul s-a dat în limba engleză. Da, simt nevoia să reamintesc, da. Iar după astea două am dat 3 probe de bac american. Prima a fost în octombrie și a fost bacul general,
bacul mare, cum îi spunem noi, care e, conține practic 10 secțiuni de engleză și matematică. Eu, care aveam foarte mare încredere în pregătirea mea la limba engleză, mi-am dat seama că există și examene foarte grele pentru mine, că eram puțin aeriană și arogantă, credeam că sunt perfectă, da? E foarte grea partea de engleză. Partea de matematică, într-adevăr, e mai accesibilă. Și examenul a durat 5 ore, ceea ce m-a ucis, efectiv, că niciodată n-am mai stat 5 ore într-un examen. Poate 3 ore pe la olimpiade, dar 5 ore niciodată. Am reușit să iau scor bun și la SA General. Și am dat acum, weekendul trecut, sâmbătă, două probe, tot de bac american, de biologie și chimie. Și nu știu încă punctajele, o să vă anunț când aflu într-o săptămână, două. Da, mă aștept. Vorbim. De ce te-ai gândit să studiezi în Anglia? Mie îmi place Anglia din toate punctele de vedere și mai ales, s-ar putea să sune ciudat, îmi place și vremea din Anglia. Dacă poate să crede cineva, dar îmi plac foarte mult englezii. Plac englezii ca oameni și ca profesioniști. Îmi place cum merg lucrurile în Anglia, mai ales din punct de vedere al sistemului medical, evident. Da. Și mai ales că am vizitat Londra anul trecut și am fost dată pe spate, rău de tot. Îți place Anglia? Ce părere aveți, domnule profesor? Ce-i învățați pe elevii dumneavoastră? Sau poate copiilor acasă le spuneți ceva, iar elevilor la școală, pentru că așa trebuie, învățați altceva. Bă, că eu sunt cam greu de ținut în frunt. Știu, în toate știu punctele și de știe, de cam greu la mine să spun una într-o parte și alta în alta. Nu, deci eu chiar îi învăț să gândească foarte liber, să se exprime, să facă, să aibă această lejeritate a dialogului, să fie spontani, să-i dea drumul la gură și dacă spun prostii, chiar câteodată când încep lecția, zic, mă, acum aveți voie să spuneți orice prostie, că e lecție nouă, aici nu riscați nimica. Prostii riscați să spuneți în modul în care v-am predat deja și voi nu... Dar la început fiecare poate să spună ce îi trece prin cap, deci nu e problemă. E adevărat că sistemul încorsetează la un moment dat, pentru că eu trebuie să le dau și niște nemernice de comentarii pentru bacalaureat. Și nici mie nu-mi face plăcere să le dictez. Dar ce să fac? De normal și teoretic ei spun că n-ar trebui să mai dictăm. Dar la BAC le cere comentariu. Apropo de apelațiile sistemului nostru de învățământ. Însă, în general, la mine e cam, cum să spun, la mine se poate gândi liber, nu e problemă. Se poate și glumi, se poate și polemiza, se poate și... Deci se pot multe. Cum ați caracteriza sistemul de învățământ, sistemul de învățământ românesc? Sistemul este într-o perpetuă reformă, dar de fapt nu le reformează nimeni, pentru că acolo trebuie să vină niște specialiști, nu niște politruci. Deci n-au ce căuta politicienii să conducă învățământul, indiferent în ce partid ar fi. Câteodată ministrul care vine poate a avut 2 luni de învățământ, poate a predat la catedră 1 an și după aia s-a dus pe la cine știe ce institut de științele a educației care zice-se că te luminează la creier, de fapt te idiotizează, pentru că de fapt tu faci educație pentru tine, nu pentru cei pentru care pretinzi că faci. Ați avut vreo funcție nici de conducere? Nici nu am și nici nu vreau să am. De ce? Funcția... Pentru că... Era să fac o glumă proastă. Funcția creează organul și eu n-am nevoie. N-aveți. Adică, da. Până la urmă, știți, funcția te încorsetează. În orice funcție există riscul să primești ordine de la oameni mai proști ca tine. De ce să risc eu asta? Da. Deci, ăsta e motivul singur. Da. Este o filozofie. Păi, serios. Felicitări pentru emisiune și pentru invitați. 2 vârfuri de generații diferite. Adevărat. Ziceți și de rău, că mie alea îmi plac. Așteptăm mesajele de rău atunci, nu cred. Nu știu, dar nu e nicio Mult succes, tinere invitate, are viitorul în față și sunt convins că își va îndeplini visele. Salutări domnului Mugur Burcescu și o întrebare. Ce îi îndrumați pe elevi să facă? Să-și urmeze vocațiile sau să urmeze școli pentru carieră? Clar. Dacă la cum sunt eu, când toată lumea se închina auzind că eu am făcut mate fizică și mă duc la facultatea de litere, cam ce aș putea eu să-i îndrum? Să facă ceea ce le place.
Nu carieră, nu, pragmatismul ăsta vine cu timpul. Eu nu învăț să facă chestia asta. Eu n-aș fi putut niciodată să fac ceva ce nu-mi plăcea, indiferent câți bani aș fi adunat de pe acestei chestii. Și în general, nu, e bine să simți ce te reprezintă și să nu te gândești. Cine se gândește la bani înainte de a se gândi la vocație, greșește din punctul meu de vedere. Ne-am îndepărtat de prea repede de subiectul colectiv, despre ce s-a întâmplat acolo, și aș vrea să mai discutăm despre stradă. Despre strada asta care a fost blamată de mulți. Vreau să stau și eu o dată de vorbă în direct și la o oră de vârf cu unul care o blamează. Să vină cu mine într-o emisiune. O, sunt mulți. Să vină cu mine, băi nu, da, sunt mulți, da. Domne, ieși în față, dacă zici că ai idei, ieși în față. Printre problemele pe care le-au ridicat sau le-au strigat acolo, au cerut reforma învățământului, politică, nu știu, fără politică dacă vreți, sau nu mai vrem politică. Nu, sau nu mai vrem actualii politicieni. Deci dispariția, lustrarea lor, adică reactualizarea punctului 8 de la Timișoara, care, după cum se știe și de, eu vă spun, dacă s-a aplicat punctul 8 de la Timișoara atunci când a fost propus, acum România era la nivelul Poloniei, pentru că pe noi ne conduc la ora actuală securiștii și odrazilele lor. Dacă s-a aplicat punctul 8 de la Timișoara, bun, n-a fost posibil pentru că au preluat tot ei puterea, poate e posibil acum. Dar extins, toți cei care au făcut politică și au avut vreo funcție până acum, să dispară, nu le face nimeni niciun, numai să nu mai știi că mai există. Atât acele stradă. Pentru că trebuie o restartare, trebuie să avem încredere, trebuie să le mai oferim românilor o speranță că se poate lua totul de la zi. Eu am fost acolo și i-am văzut pe oamenii de acolo. Da. Foarte bine pregătiți. Așa. A fost o mișcare spontană. Da. Au niște reivindicări foarte deștepte. Foarte, da. S-au infiltrat cam din a treia seară cei care au creat diverse diversiuni. Hai să vă spun una. Diversiuni. La început a fost România frumos. După aia am văzut România jegoasă. Acesta va fi titlul viitorii mei de cărți. Deci România frumos a fost în primele 2-3 zile. Când au venit România jegoasă cu propagandiștii și activiștii de partid, de aia care nu știu dacă... S-a terminat. Și atunci strada s-a retras. Dar să nu și închipuie cineva că strada s-a retras în mod real. Nu. Strada a vomat pe cei care i-au compromis. Atâta s-a întâmplat. Ăia care au venit au fost înnecați în voma străzii. Mai avem rezerve de vomă din asta pentru toți cei care ne-au condus de 25 de ani încoace. Ați văzut, nu s-au... concluzia pe care ar fi tras-o oricine ar fi fost că tinerii nu se simt valorizați. Și nu sunt. Și nu sunt valorizați de către țara lor. Și aici o întreb pe Anca. Tu ai primit ai avut nevoie de suport să parcurgi etapele astea foarte grele, extra învățământ românesc? Ai fi îndrăznit să visezi acolo unde visezi fără un suport? Bineînțeles că am un suport teoretic puternic, pentru că încă, cel puțin generația mea, noi încă am putut să facem școală. Cine a vrut să învețe, chiar a avut de la cine. Refer la profesor și chiar am putut să învățăm. Însă nu știu ce o să se întâmple cu următoarele generații, că eu îi văd pe... Dar îi vezi pe colegii tăi de la alte licee și aici vreau să extrapolăm puțin către, că vă întâlniți în oraș, că știți nivelul, vă cunoașteți unii pe ceilalți, câți copii ancorați în sistemul ăsta fără să îi sfătuiască mama, tata, să îi încurajeze niște profesori ca domnul Burcescu, au perspectiva ta? Nu cred că se poate. Adică n-ai cum, în momentul în care și aici trăiești închis într-o vilă așa de ignoranță, n-ai cum să vezi ce e mai departe, să ai o perspectivă. Trebuie să-ți ofere cineva, măcar un început de perspectivă. Cum vedeți dumneavoastră, domnule profesor, sistemul de învățământ românesc? Și după aceea vorbim despre învățământul Giurgiu Vean. Păi ar trebui să existe o mai mare preocupare pentru formarea unor elite, și în același timp o preocupare reală
pentru a descoperi la fiecare ce e în stare să facă. Reală. Reală. Ori la ora actuală nu. Exact cum spunea Anca sau cum ați spus dumneavoastră, colegii tăi din alte licee, da, dar colegii ei din alte licee n-ar fi trebuit vreodată în viața lor nici să treacă pe trotuarul din fața unui liceu, dar să mai și intre în el. Și asta este valabil pentru 80% din ce avem la ora actuală, vorbesc în Giurgiu, nu zic în țară, unde nivelul e mai ridicat. Ce se întâmplă? Sistemul n-a reușit să creeze niște școli profesionale autentice care să-i facă competitiv pe piața muncii, iar părinții cu o educație precară refuză tocmai ceea ce e mai bine pentru copiii lor. Adică și scurile alea care sunt puse undeva la coadă. Dom'le, ăla care de-abia știe să scrie, vrea și el să facă liceu. De ce? Că vrea părintele, are părintele mândria ca acest copil, deși e aproape semi-analfabet, ca să termine liceul. Dar de ce este semi-analfabet? Pentru că, din două motive. Unu, nu, din trei motive. Unu, refuză educația. Doi, are capacități intelectuale minimale. Sau trei, deci nu se, nu are cine să-l înveți. Deci sunt cele trei motive. Ați spus că sunt semi-analfabeți. Ce părere aveți despre cum funcționează lucrurile în învățământ din perspectiva profesorului care vine supărat, care are salariu mic, se supără pe... Sunt mulți... Se supără pe eleva X, doamna profesor, pentru că eleva are un sacou mai scump de... Să știți că... Dom'le, cine este... are timp să se uite la sacou, înseamnă că nu mai are timp să-și facă oră. Așa. Da? Da. Iar chestia asta, eu nu țin minte și cu ce sunt eu îmbrăcat, trebuie să mă uit pe lângă mine. Da, să mai mă uit eu să văd cu ce e ăla îmbrăcat sau aia. Deci înseamnă că nu te numești profesor. Și asta ce discutam de vocații. Păi da, vedeți. Dom'le, e adevărat că sunt salarii mici. Dar sunt vinovați elevii că sunt salarii. E că nu sunt elevii vinovați și problema e că pe tine nu te obligă nimeni să vii în învățământ. Astea sunt cele două probleme. Este și asta o problemă, domnule Lucescu? Păi da, s-au deschis porțile și grădina raiului a devenit atât de mare pentru învățământul românesc, când toți proștii au avut loc în ea. E grădina raiului învățământul românesc acum. Iau doi la examenele de titularizare și ne vin profesori. Acum, dacă publici lista pe net sau pe Facebook, deci că ai atentat la imaginea lui, păi stai băi omule, păi înainte să ai imagine, ca să ai imagine trebuie să ai substanță. Tu nu poți să ai imagine dacă n-ai substanță. Domnule Burcescu, am stat de vorbă cu profesori cu vechime care au spus în curând copiii nu vor mai avea profesori. În curând, copiii vor fi mai deștepți decât profesorii care le predau. Cât de curând? Da. Și nu din cauza accesului la informație. E de rău. Că nu se face prin faptul că elevul devine toată genial, ci prin faptul că scade nivelul în partea ilalt. Sigur, și da, e vorba ca volum de informație și nu calitate. Nu. Noi la Facultatea de Litere am fost 45 de studenți în an. Păi acum cred că sunt câte 4.000 bani care terminează. Sigur că da, păi la toate facultățile. Păi de unde atâția literați? Păi de când Facultatea de Litere a ajuns să fie ocupată de aia care știu literele? Că nu asta înseamnă. N-are nicio legătură. Da. Și atunci mă întreb, de ce? Întreabă cineva, credeți că în următorii ani va exista o reformă adevărată în învățământ? Era să fac o glumă, poate dacă ajung eu ministru. Nu știu. Dacă mai pun tot din ăștia așa pe care să-i țină câte 6 luni și să le îi ejecteze în momentul în care pleacă partidul de la putere, nu o să mai fie nicio reformă. De fapt, reforma nu trebuie să o facă ministru. Reforma trebuie să o facă niște specialiști apolitici, repet, apolitici, care să n-aibă nicio legătură și care să fie luați din toate județele și din toate specialitățile. Bă, care e ăla care e grozav la matematică? Băiatul pe ăla să facă reformă la matematică. Care e la română? Bun. Care are o viziune de ansamblu asupra sistemului? Băiatul pe ăla să spună ce fel de școli trebuie să existe județul X și ce fel de școli trebuie să existe județul Y. Dar bă, nu pus politic care tremură că peste 6 luni vin alegerile și el pleacă de acolo. Da. Cât să facă reformă? Vreau să vă spun că am lansat niște invitații unor șefi de instituții, n-am să numesc instituțiile și nici persoanele. Au fost în platou
în emisiunile pe care eu le moderez, iar acum au refuzat în această perioadă. E bine. E bine, nu? Au bun simț. Da? Da. Eu aș spune că se tem. Păi bună da, seara, nu, avem pe cineva la telefon. Bună seara. Bună seara. Vă rog. Mă numesc Bascândură Cătălina. Am și eu o fetiță care acum este anul 2 la Facultatea de Litere din București, la universitate. Ia, și vreau să-i mulțumesc din suflet domnului profesor Burcescu, mugur, care s-a ocupat îndeaproape de fetița mea timp de 2 ani de zile, a meditat-o. Mulțumesc din suflet, i-a trezit dragoste pentru literatură, ceea ce de la liceul Cartojan nu au fost în stare să se ocupe. Deci i-a insuflat dragostea de literatură, de frumos, de tot. Vreau să-i mulțumesc din tot sufletul, datorită dânsului. Dacă nu era, poate fetița mea nu da la această facultate. Vă auzi, domnul profesor? Da, vă mulțumesc și eu, da, știu. Eu cu Bianca chiar am avut o relație deosebită, că o vedeam că e unul dintre puținii oameni care au mai rămas pasionați de literatură. Era chiar enervant de pasionată, ca mulțumim să zic așa. Mulțumim pentru telefon. Mulțumesc, da. Deci era chiar omul care vrea să știe tot, să-i dau, dați-mi să citesc, bă, chiar uite mă, există, mai nasc și pe aici oameni, știi? Mă gândeam eu așa. Dați-mi să citesc. Da. Citesc copiii astăzi? Cu forță. Nici așa. Nici așa. Nici așa. De ce nu mai citesc copii, Anca? Bine, știu că tu citești, dar pentru că altfel... Mi-e greu să mă pun în poziția asta, nu știu, pentru că găsim alte lucruri care să ne distragă atenția și să ne ocupe timpul, care sunt mult mai accesibile și mult mai ușor de folosit. E mult mai ușor să te uiți la un film, bine că și ăla poate fi un film bun sau un film stupid și discutabil și aici. Plus conversațiile pe Facebook, care te... Te îmbolnăvesc de nervi. Adică tu ca... Dumneavoastră analizație, da. Conversațiile. Adică tot timpul butonează, tot timpul... Și dacă urmărești conversațiile, sunt... Nimic. Apă de ploaie. Ce părere aveți despre Facebook? E groaznic. Vedeți că se spune generația Facebook. E, nu, hai să facem distincție. Acum păi, nu hai trebuie să fim extremiști. Hai să facem. Deci, Facebook-ul este extraordinar... Dar depinde cum este folosit. Dacă este folosit pentru informații și pentru unitate și pentru a propaga idei deștepte, trăiască Facebook. Cum s-a întâmplat în ultima perioadă. Cum s-a întâmplat în ultima perioadă în care această generație Facebook va demonstra că va reuși imposibilul. Eu am mare credere. Să știți că Facebook-ul este instrumentul tuturor, nu doar al bunelor intenții. Aia spun. Pe de altă parte, este reversul medaliei. O mizerie. Da. Iar tinerii, fiecare spune ce vrea, ascunzându-se sub generația, generația copiilor greu discern. Da, știu. Și deci de-aia am spus. Deci sunt cele două, medalia și reversul. Da. Medalia este această armonizare care, pe care o găsesc extraordinară și armonizare care a demonstrat că poate să schimbe România. Chiar dacă a schimbat-o parțial și urmează să o schimbe mai în profunzime, că eu sunt foarte încrezător, eu sunt mai utopic de felul meu, dar utopiile îmi prind bine. Iar pe de altă parte este ce vă spuneam și înainte, România frumoasă și România jegoasă. Amândouă au acces la Facebook. Din păcate sunt două românii. Da, sunt. Și au fost totdeauna. De ce sunt două românii? Chiar dacă risc să filozofăm puțin. Spune tu de ce sunt două românii. De ce sunt? Nu, de ce s-a ajuns aici? Cine a împărțit România în două? Nu știu. Ea se împarte și în mod natural. Păi știți de ce? Pentru că noi am ieșit dintr-un comunism din care n-am ieșit. Nu, aici este o discuție. Am să fac o emisiune pentru că mă simt datoare față de acel sistem să fac o emisiune, pentru că și eu, și dumneavoastră, și părinții Ancăi, și mulți oameni de nădejde sunt produsul comunismului. Au fost nevoiți să trăiască atunci și eu v-am mai spus, am mai spus într-o altă emisiune la Gelu, aia a fost o salvare individuală. Te-ai salvat în ciuda sistemului. Nu ajutat de el.
să vă aduc eu aici aminte. Aici nu sunt de acord cu dumneavoastră. Nici n-aveți cum, pentru că ați fost la câmp 3 luni. Bineînțeles, domnule Burchescu. Ca elev, dacă profesor ați fost? Nu, ca profesor nu. Deci cât de umilitor să fie, păi să vă aduc aminte o scenă. Vă rog. Era decembrie, noiembrie. Ne-a trimis duminica partidul mult slăvit fără elevi să culegem noi, să băgăm ghearele în pământ, să culegem castraveți noi ca profesorii. În plus de asta a început ploaia. Eu m-am uitat, eram anul întâi de învățământ, mă uitam la colegii, mă, băi, ăștia stâmpiți, am zis și eu tare, băi, a început ploaia. Nu m-a auzit nimeni. Băi, a început ploaia. Între timp, inspectorul stătea înfipt în brazdă ca vătaful pe vremuri, nu pleacă nimeni până nu se umple nu știu ce. Și eu m-am dus în autobuz. Nu m-a urmat decât doi colegi, culmea, tot foarte tineri. Păi a doua zi eram convocat la ședința de partid că n-am... Deci asta a fost sistemul. Iar nu-i costa nimic pe aia să spună, ia dă-te dreacul de inspector. N-ați pomenit decât... Nu, vă mai pomenesc 100. Sunt. 100 vă mai pomenesc. Vă mai pomenesc un coleg de-al meu care trebuia o operată de urgență și pe masa de operație tovarășul Nicolae Ceaușescu a luat curentul. Că așa se făcea. Erau 5 ore pe zi curent electric. Și copilul ăla n-a mai putut o fi operat și s-a amânat operația a doua zi când deja medicul băgase bisturiu în el. Noroc că a fost o operație lejeră. Vreți să vă mai dau exemple? Păi vă mai dau exemple. Nu, după ce s-a terminat cu comunismul, au descoperit în subsolurile spitalelor sute de cadavre de copii bolnavi de sida care erau ascunși unde acolo, în spitalele din București. Păi da, e emisiune. Dumneavoastră ați venit cu niște exemple negative. Eu mă simt obligată să vin cu exemple pozitive, da. Doar că nu face subiectul emisiunii. Ne îndepărtăm foarte tare de subiectul dar nostru. Dar știți de la ce a pornit, de la chestia cu două românii. Este o Românie care vrea să se rupă complet de tot ceea ce a însemnat comunism și o Românie care este continuatoare a acelui comunism. Până nu se rezolvă problema asta, vor fi în continuare două Românii. Da, nu este continuatoarea a nimic din ce s-a întâmplat atunci, da. Pentru că lucrurile nu seamănă deloc. Prin aceiași oameni, sunt aceiași oameni, numai că în loc de putere politică absolută, în loc de dictatură comunistă, au acum puterea economică. Și tot ei ne conduc, și tot ei ne încalec. Deci da, aia spun. În sensul ăsta e continuitate. Cineva spune, copiii din colectiv erau geniali, studenți merituoși și chiar cadre universitare profesor din arhitectură și universitate, nici de cum sataniști sau alte prostii. Ei da. Semianalfabeții de care vorbește domnul Burcescu vor vota în viitorul apropiat, iar tinerii precum cei din colectiv sunt sataniști. Exact. Asta e drama. Astea sunt două românii. Alea sunt două români, uite-le. Da, spune cineva. Ce părere aveți despre meditații la clasa a 5-a și despre profesori care nu-și țin orele la clasă, dar în schimb sunt ascultați din ele? Da. Vă mulțumesc. Nu din lecții, da, adică n-ai preda lecția și asculți. Da. Ce spunem? Nu țin orele la clasă, dar... Una la mână că nu te obligă nimeni să-ți dai copilul la meditație de la clasa a 5-a, adică acolo ai tu o problemă ca părinte. Deci acolo vine nouă... Păi care este problema? Păi nu știu, întrebăm părinții. Da, ca părinte. Păi nu știu. Dacă ți... Ce problemă ai cu copilul? De ce nu lasă să se dezvolte intelectual prin el însuși? Măcar până la clasa 8-a când vin niște... Adică, păi dacă profesorul spune este examen. Zero. A, păi poate de-aia spune, ca să-l dai la meditație. Și tu te faci că n-auzi. Lasă, dom'le, cu zero. Să vedem ce se întâmplă. Da. Mult de discutat și merită o emisiune și acest subiect. Eu pentru că... să faci meditații cu oameni care vor pregătire de elit. Da. Asta, într-adevăr. Da. Da, sunt meditații la clasa a doua, la clasa a treia, la clasa a patra. Nu, este și o aberație. Tot așa. Ce? Să vă spun că eu n-am făcut meditații pentru facultate? Mă credeți? Da, vă cred. Mm-hmm. Da. Dar nici nu mi-a trecut prin cap, știți de ce? Să vă spun de ce? Pentru că mie meditația mi se părea umilitoare. Mă gândeam, băi, eu atât de prost să fiu, să înțeleg singur. Deci eu aveam orgoliu ăsta, deci nebunia asta. Am făcut puțină meditație la franceză, pentru că reușisem o performanță. Între a 8-a, știam o franceză, de cred că atunci puteam să dau examen pentru facultate. Până între a 10-a, 11-a, am uitat-o.
Cum vedeți învățământul Giurgiuvean? Cum vede profesorul Mugur Burcescu profesorul învățământul Giurgiuvean? Pentru că nivelul îl știm. Nivelul nu merită discutat, dar merită discutat altceva. O restructurare a acestui învățământ, adică știți, toată lumea așteaptă de la minister, nimeni n-are nicio inițiativă. Nici inspectoratele, nici sindicatele, nici nimeni. Poate mă înjură niște colegi de-ai mei, dar eu continui să susțin încă 20 de ani de acum încolo. Nu au ce căuta 6 licee în orașul Giurgiu și necum 9 sau 10 în județul Giurgiu. În momentul în care vor fi doar 2, vom discuta de cu totul alt nivel. Și în momentul în care fiecare va face ceea ce se pricepe să facă. Adică o școală profesională în care să învețe să pună faiențe, să repare o instalație, să ridice un zid. Atunci. Dar nimeni nu va face. Dar toți vor să facă facultăți. Păi din vina cui? Să devină avocați. Din vina o țară cui? De avocați. Nu? Da. Dar instalator nu găsim. Nu. Dacă avem nevoie. Păi la ora actuală sunt mai mulți avocați buni, mai mulți avocați în barou decât instalatori până... Da. Cât de optimistă ești tu, Anca? Având în vedere că pleacă, cred că e foarte optimist. Sunt mai mult decât optimist. Da. Dacă s-ar pune problema să rămân aici, nu știu cât de optimist aș fi. Mi se pare cel mai îngrozitor lucru care poate se întâmple lipsa asta de perspectivă. Ce îngrozitor, când n-ai perspectivă, n-ai niciun punct de plecare. Te îndrepți către ce, de fapt? Păi, și nu... către șef de secții de spital politici. Bine. Către director de spital pus politici, către director de școli pus politici, către instituții ocupate toate politic. Și atunci tu ca profesionist ce să faci? Să-i arăți celuia care e pus politic cu mai tare problemă de medicină nu știu care și ăla să se uite la tine și ce să-ți facă? Se mai vindecă țara asta, sistemul? Da, da, dacă dispar toți cei care ne-au făcut politica de 25 de ani încoace, să va... Unde să dispară, domnul? Dar ce, domne, pe stradă nu poate să meargă, trebuie să-i vedem la televizor, să meargă pe stradă, că nu se duce nimeni cu camera după ei dacă nu mai au vreo funcție. Că nu sunt atât de grozavi încât să-i urmărească camerele televiziunilor și după ce nu mai sunt în funcțiile alea pe care le-au. Nu s-au distins până nimic. Valoare profesională n-au, valoare morală nici atât, valoare intelectuală, să mă ierte Dumnezeu că sunt nevoit să vorbesc despre ei, o să remarcă pe nimic. Televiziunea trebuie să focalizeze pe profesioniști, pe oameni care au excelat în domeniul lor. Și dacă oamenii care au excelat în domeniul lor vor ajunge să conducă instituțiile, păi pe aia nu poți să-i prostești. Nu poți să vii tu profesor de matematică de la Cucuruzu și să-l prostești pe matematicianul nu știu care, Gheorghe Țițeica, că nu mai trăiește, dar nu contează. Deci înțelegeți despre ce e vorba? Bă, gândați dacă e unul de la pus politic, poți să-l faci arșice. Și el, hai să fim serioși. El în afară decât să te întrebe dacă ai carnet de partid, altceva nu poți să... Ce conversație să ai cu el? E adevărat că din fericire, ca să nu fim negativiști, sunt și destui care mai scapă și care sunt într-adevăr și niște buni profesioniști și niște oameni de dialog, adică nu demonizăm acum toată clasa politică. Dar sunt accidente, înțelegeți? Adică sunt... Asta. Și sunt marginalizați în momentul în care... Da, în momentul în care au și opinii și se disting, da, adică în locul să te transformi într-o petă de partid, devii un creier care gândește, ești devii periculos. Așa este. Ne întoarcem, revin. Este problema care pe mine mă doare cel mai mult, educația, învățământul Giurgiuvean, revin și vă întreb pentru că ați răspuns așa destul de... Da, păi ce, ziceți concret ce să... Concret, da. Concret, care credeți că este soluția? Prima măsură care ar putea fi luată repede să se miște ceva, pentru că suntem la pământ. Să se schimbe structura, tocmai asta v-am spus, să se schimbe structura instituțiilor de învățământ din Giurgiu. Adică să se transforme în școli profesionale. Să rămână 2 licee care să adune pe cei care sunt într-adevăr apți de performanță și de a merge mai departe,
Iar da, da, asta este o mentalitate generală. Și ce dacă? Stați puțin, că nu vor mai fi două licee, mai mult de două licee la Giurgiu, își trimit copilul la București, că trebuie să facă copilul licei. La București nu o să mai găsească, păi asta liceu. E că restructurarea trebuie să pornească peste tot. Iată, asta... Da, da, da. Nu, măsuri imediate pentru Giurgiu. Ați văzut mediile de la bacalaureat? Măsuri imediate pentru Giurgiu. Vă spun eu care e măsura, dar nu se poate face. Teoretic se poate, practic nu. Să nu mai ajungă la bacalaureat cei care nu sunt apți să-l ia. Dar eu vă întreb acum pe dumneavoastră, păi dintr-o generație de 150 de inși de la liceu de chimie, să zicem, ar trebui să ajungă la bacalaureat 15. Cine și asumă faptul de a nu mai avea loc de muncă? Profesorii care fac treaba asta. Păi cine își tăie creaga de sub picioare? Nimeni. Deci, din punctul ăsta de vedere, dacă nu vine restructurarea de sus în jos, adică la modul ăsta, nu se va putea, pentru că oricâtă conștiință aș avea, nu pot să mă arunc singur pe drumuri, lăsând corigez toți cei care nu sunt apți să ia bacalaureatul. Și de-aia spun. Dar asta ar fi o soluție. Să nu mai fie băgați în bacalaureat. Ăștia n-ar trebui să intre în licee. Și asta, și pornește de acolo, ăștia n-ar fi trebuit să intre în licee. Da. Și asta ar fi mult mai simplu de făcut. Ar fi mai simplu. Realist. Adică, da, dar știi cum ar fi? Tot așa. Adică, exact. Pentru că dacă sunt multe licee, ai cu ce să le umpli. Adică sunt toți care vin și toți nechemați. Dacă ar fi doar două, îți dai ce examen ar fi? Da, și să fie și examenul. Exact. Da, și vă spun eu ce s-ar întâmpla. Hai cu copilul la meditație să intre la... știți, să aibă liceu. Asta a fost, este și va fi. Nu cred că este o soluție. Și atunci care? Nu cred că este o soluție. Că degeaba zicem, bun, să fie profesori mai responsabili, să-și facă orele, să nu știu ce. Mai pregătiți? Mai pregătiți, da. Dar pe de altă parte... Sau mai responsabili? Și mai responsabili. Dar să știți că... Eu nu mă feresc, că eu nu sunt de la care să mă ascund după degete. Ce din două secunde. Vă rog. Mi-au venit niște copii cu jarba în proțap. Domn profesor, luați-ne și pe noi anul ăsta la română, că altfel picăm bacul. Erau copii de la o clasă care a terminat în Maiorescu anul ăsta. Am făcut prostia să mă iau după ei și să-i iau. Și am muncit cu ei, dar mi-au ieșit ochii. Știți rezultat? 14 din clasă au picat. În viața mea nu-mi picase nimeni la bac. Și de numai din clasa aia au fost 14. Păi dacă nu făceau cu mine, înseamnă că picau toți. Dacă făceau cu alții, nu, că mai sunt și alți profesori buni. Dar dacă făceau cu cine făcuseră între a noua, de exemplu, și eu știu foarte bine ce spun, picau absolut toți, nu lua niciunul. Dar pe de altă parte, nici eu n-am putut să fac mai mult pentru ei. Deci nu, atâta s-a putut. Pentru că, repet, e și fenomenul ăsta, ei resping educația. Ei o resping. Dar gradul de dificultate al examenului de bacalaureat, nu vi se pare... Mi se pare că din ce în ce scade. Nu da? Crește. Serios. Deci dacă vă arăt cum arătă... Pentru că în fața unui dezastru... Da, dar scade și interesul lor pentru învățătură în progresie geometric. Asta la altă scade în progresie aritmetică. Da. Dar interesul lor pentru învățătură scade în progresie geometrică. Și atunci, oricât de ușor... Păi haide să vă spun e anecdotă, dar e real. Vă rog. Că la clasa 12-a glumeam eu cu un băiat din ăsta, mie mi-era foarte simpatic, dar săracul atât al ducea. Zic, bă, du-te mă de aici, zic, tu ce mă te fizic ești tu mă, că nu știi cât face radical din 36, dar eu la mișto, eu vă spun că n-a știut între a 12 și era la mate. Cum? Info. E cum? Da, e da. No. La Maiorescu. Da. Nu era la chimie la sau la naval. La Maiorescu. Avem și noi dește. Da. Pare rău. Da. Și atunci cu ăla ce să-i fac? Cum să-l fac eu pe ăla să nu se înțeleagă, să nu înțeleagă cei care ne privesc că arătăm cu degetul către profesori. Este clar că și noi părinții greșim. Unde greșim, domnule profesor? Părinții încep să devină din ce în ce mai mult, în loc de colaboratori ai școlii, adversarii școlii. Emit de multe ori niște pretenții nejustificate de la cum școală. Cum ar fi? Păi, de exemplu, părintele, dacă copilul a luat o notă mică, nu vine să zică, bă, nemernicule, de ce n-ai învățat? Vine la profesor și face scandal profesorului. Poftim? Păi dacă mă duceam acasă cu notă mică, nu era problema. Păi, să-mi fi trecut mie prin cap să spun că nu meritam nota asta.
Eu mă călcam picioare, deci păi dar la un moment dat dă frică să nu iau bătaie pentru că luasem un 5. Nici nu știu ce tâmpenii am făcut, am rupt foaia și am făcut lucrarea de nou, dar nu știu, și bună până la urmă m-a prins. Deci pentru un 5. Iar aici vin părinții și zici că vin comandourile de NATO. Domne, copilul meu i-a îndrăzit să-i dai 3, dar nu întreabă de ce. Pornește a priori cu ideea că i-ai dat 3, că ești un nenorocit care ai vrut să-i nenorocești și copilul. Deci nu mai au cultura relației cu școala, părinții. Acolo ghicesc, acolo greșesc. Da. Spune cineva. România este sub semnul divide et impera. De aceea nu există coeziune și este greu să urnești. Da. Națiunea română. Mă gândeam să unești. Deci și să urnești, da, și să unești. Da. Păi, exact. Vedeți? Da. Da. Divide et impera. Asta, nu știu, politicienii. Eu știu acum să nu ne gândim la o chestie asta ocultă de natură, că vin totdeauna la noi, toți alții să vină, americanii, germanii, francezii. Noi, la noi, de fapt, noi ne divizăm între noi, precum celulele alea care... Da, deci nu e nevoie să vină cineva din afară să ne divizeze. Altcineva întreabă, credeți în sisteme educaționale importate, gen model suedez, finlandez, etc.? Ne uităm către Anca. Credeți că știe ea cum funcționează sistemele? Nu, dar instinctiv așa. Parcă așteptăm să știe. Am fost până acum destul de mulțumită de sistemul în care am învățat. V-am zis, nu știu ce o să întâmple de acum înainte, dar eu am avut norocul să am niște profesori, de la doamna învățătoare până la profesorii de liceu, niște profesori extraordinari. Și având și dorința de a învăța și de a ști și de a cunoaște, normal că tot deci vedeți că se poate. Cine îi trezește dorința de a învăța copilului? Se naște cu ea? Se și naște cu ea, se cultivă de către familie inițial, da. După care, într-adevăr, e vorba de talentul tău ca profesor de a-l apropia de tine și de materia pe care o predai. Da. Dar e și din familie, să știți. Da. Dar dacă în familie aude, ce dracu te iei după proasta aia, că aia n-are nici cine să zic picioare. Așa? Așa zic părinții. Lasă-o dracu de învățătură, te scol tu să te duci de la 7 la ore. Cum, domn profesor? E, na. Cine să e, spună dacă asta? Noi nu știm. Sunt. Da. Sunt. Și pe urmă se supără dacă... Mai ales de ăștia de bani gata și care i-au făcut cum i-au făcut. Adică din manele și grătare cu mici. Da. Are nu. Ăla cum credeți că le judecă pe copii? Dă-o cu fără număr. Asta îi spun. Da. Două lucruri. Fără număr și dă-o dracu. Astea sunt cele două propoziții cheie pe care le aude un asemenea copil. Cum vine el la școală? Păi tu nu știi cine e tata. Da. Am ajuns la finalul emisiunii. Și așa ca o concluzie, cum vezi tu, Anca, sau ce ar trebui schimbat? Ești mulțumită? Tu ai spus și am remarcat și trebuie să punctăm. Am avut șansa să am. Am avut un noroc mare, da. Dar vedeți că alții au și nu profită. Că asta nu trebuie să se întâlnească cele două lucruri. Categorii. Tu care dorești să înveți și eu care doresc să te învăț. Altfel nu. Că să nu credeți că la Chivie nu sunt profesori buni. Să nu credeți că la Cartojan nu sunt, că doar au fost o emisiune înainte cu niște profesori absolut remarcabili pe care eu în orice moment mi-aș dori la Maiorescu. Pe toți care au fost aici în platou. Că eu așa, eu am un defect profesional, când văd pe unul care are valoare, zic, bă, dar de ce nu vii tu la Maiorescu? Ce să fac, așa gândesc. Da, e, lăsați că și celelalte licee, și Tudor Vianu e un liceu bun. Da, asta spun, deci mai și profesori sunt, dar, repet, da. Cu cine? Ce vezi tu că ar trebui schimbat? Ce, așa, vocea ta, vreau să o audă cei care ne privesc. Nici dacă ai putea să schimbi ceva. Nici n-aș ști de unde să încep, Dumnezeu. Da, în primul greu. Că totul trebuie luat de la zero. E atât de distrus și de pervertit cam orice sistem din țara asta, încât n-ai cum să construiești pe o bază atât de putrezită ce să mai construiești. Trebuie luat de la zero și totul ar trebui să se bazeze pe niște principii solide și
totul să se facă și să se respecte legal. Și să existe o stabilitate și legal. Legal. Da. Legea să fie lege pentru toți. Da. Da. Asta e o chestie cam utopică. Legal și apolitic. Apolitic. Nu știu dacă se poate. Eu sper să se poată. Da, nu știu dacă se poate. Da. Până la urmă rămâneți cel mai optimist. Uite, n-ați putut să-i insuflați optimismul dumneavoastră și Anca Ilăceanu, cel mai bun elev din clasa dumneavoastră. Da, să știți că da. Dar optimismul da. La ea se e puțin asortat cu puțină luciditate, puțin mai multă și atunci. Că nici să fii optimist așa la modul absurd, să visezi mâine că Steaua bate Naționala Braziliei, știți cum e. Da? Nu poți să trăiești așa. Deci e bine să ai și puțină luciditate. Da, așa este. Păi nici n-ai cum altfel, cred eu. Că oricât ai visa, are grijă sistemul despre care am vorbit să te aducă repede cu picioare. Bineînțeles. Bineînțeles. Da, vă mulțumesc pentru prezența în platou. Vă mai aștept. Simt că n-am vorbit niciun sfert din cât mi-aș fi dorit. Întrebările au fost mult mai multe, doar că mi-a plăcut să vă ascult, nu v-am întrerupt și noi sigur continuăm discuția și după emisiune și într-o altă emisiune. Te aștept într-o nouă emisiune după ce termin cu examenele. Și cine știe, avem un viitor medic. Ce face cu profesia pe care o înveți, ai învățat-o în Anglia? Ai aplicat-o acolo? Ai servit poporul englez? Sau? E grea întrebarea, sau, nu? Sau, sigur, normal că m-aș întoarce. Acasă rămâne acasă. Orice ar fi, oricât de rău ar fi, acasă rămâne acasă. Da. Mulțumesc pentru prezența în platou. Succes, Anca Lăceanu. Succes, mulțumesc, domnule profesor Mugur Burcescu. Și cine știe, poate lucrurile evoluează mai bine decât ne-am fi gândit. Pentru că eu continuă schimbarea așa. Simt asta. Doamnelor și domnilor, atât pentru această seară. Vă dau întâlnire luni la aceeași oră la o nouă ediție Audiența. Până atunci, rămâneți cu TV Giurgiu. Numai bine!